Salut tuturor, eu sunt Calmiran și astăzi ne jucăm Bending Machine. A trecut niște vreme de când am făcut un episod. Aia a fost din cauza școlii, dar în episodul ăsta vreau să ajungem la următorul chapter. Asta doresc eu foarte mult, sau poate terminăm jocul, nu se știe niciodată. Să facem cât putem. Așa că hai să începem. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Da, dacă se mișcă în lag îmi cer scuze. Dar nu o să mai fac episodul ăsta pentru 7 oară. Așa, hai să vedem ce este aici. Îl avem pe Boris. Hello Boris. Vai! Ce are omul ăla? Scuza că calitatea e un pic cam proastă. E o manetă. Nu e manetă. Ce manetă? Nu ies aici așa de ușor. Trebuie să deschid ușa aia, dar îmi lipsește levelul ăla. Find the door lever. No, vorbesc cu tine, ce vrei? Ei, amice, ai văzut așa manetă? Sau mă ții până să fac ceva? Hai că iau supă. 2. Uite 3. Poate mai să zicem că da? Așa, asta și supă. Supă foarte bună pentru stomacel. Ce bine arată. O să facem să-ți bube stomacul. Hai că se preparăm, să-ți face și hai că-i punem un bol aici, foarte frumos. Ia uite. Ce dar nu? Mulțumesc. Acum la revedere. Tu stai acolo? Da, stai acolo. Nu, vine și el cu mine. Ce sunt astea? Apără. Little Miracle Station. Vai, pot să mă ascund, nu-mi place asta. În fiecare joc când poți să ascunzi, o să fie ceva care să ascunzi. Ce asta? Asta e lumină? Gata. Vai. Dacă mă deportez la... Ai, de capul meu, ce e aici? Câte mașinării, câtă cerneală. Mi se pare mie să e Bendy pe aici. Face ce arată să e Bendy pe aici. Se aude. Da, am auzit aia. Nici eu. Așa sună de ușă. Haide. Another dead end. Încă sfârșit mort. Ai vreo idee? Da, o să bag în ventilație, cumpără toți banii mei. Ți-am zis. Da, și ne-a luat și lanterne, am mai puțin. Dar vreau și eu. El nici eu poate și nu pot să-mi prea gras în cap. Haide, deschide ușa, Boris. Boris. Lupule. Hai că a deschis-o. Așa. Da, și nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe la Luty World Entertainment. Să arătați că vă place seria asta. Fiindcă și alte videoclipuri care au bubuit. Shorts-urile au bubuit. Un short care l-a făcut un prieten de-al meu cu mine, care țipa de 7 ori. A fost foarte popular, din motivul ăsta de vizionări. Să sperăm că ajungem și la like-urile alea într-o zi. Și Heavenly Toys. Mamă! Wow! Jucării din rai. Jucării roioase. Nu știu cum pot să spun aia fără să spuneți de monetizare. N-am auzit nimica. Și vorbim Timbers. I don't see what they did. So what if I went and painted some of those bendy dolls with a fucking smile? That's sure no reason for Mr. Drew to be flying off the handle at me. And if he really wants to be so helpful, he can be telling me what I'm to be doing with this weird upside down full of age or what you would call it. And a scrap of that mess, he said. Probably have to melt it all down to be rid of it all. Băi, cum pornim mașinăria asta? Aici. Boing. Fix de toi mașini. Să-și dau save, frate, că nu mai pot. Dacă nu dai save, va trebui să fac tot progresul, mă crezi? Tot progresul trebuie să-l fac. Aoleu, she's quite a girl. Da, este o doamnă. Este o doamnă, așa spune. Hai să spunem care este doamna. Râde. Dacă arată așa, eu mă căsătoresc cu ea. Bine, are gura prea mică, acum să fiu sincer. Cântă ceva, dar e așa de încet că nu pot să-mi dau seama. Da, știu cântă, sunt o înger foarte îngeroasă. Yes. Vai. Haide. Uite să apare. Alice Angel, ia să vedem. Ai de capul meu, ce are la gură! Va! Nu, mă vezi, nu mă vezi. Unde mă vezi?
O nouă muzică. Pânza mea de pangini infinită. Hai, vine aici să vedem dacă ai dreptul să mergi cu îngerii. Îngerași. Îngerași. Hai să vedem unde merg. Habar n-am. Probabil că acolo e ușa, ca de obicei. Ca de obicei eu l-am găsit o ușă mai mare. E un hol care nu l-am văzut. Bună. Bună, Bandi. The Demon, the Angel. Eu sunt demon, frate. I'm a demon. I'm a demon. Eu sunt un demon. E n-am inventat în jocul ăsta. E, da, am ceva. Ai, m-ai speriat. Boris, tu ai făcut asta. Da, m-ai speriat. Mi-a înghețat inima. Vrei să ții pe acolo ca nebună. A, uite, oară, dă-mi mie. Pentru asta, uite ce-ți dau. Hai, mă. Trebuie să dau disciplină. Stai, îmi rupe capul. Îți rup capul în două. Vai. Parcă erai... Ce-s astea? Habar. Unde era, mă? Că eu vreau să iau turet, să iau arma aia, nu vreau să fac cu chestia asta, că e prea greu. Da. Looks like to open this, we need to throw 2 levers at once. Trebuie să tândă două nivele. I'll find the other. Alright, let's go over this again. If the pressure goes over 45, I screw the safety bolt in tighter, right? No, for the last time you do that, you blow every pipe in this place. If it reaches 45, you unhook the safety switch. You sure? You know, this sounds harder than comparing earwax to beeswax. Look, it's not that difficult. Just keep an eye on the cage. Look, pal, if you think I'm doing my job and yours, I'm out of here. Vai. Separator light to us. Wow. Feel familiar? Se simte familiar? What is familiar about this Bendy? Aud sunete. Ah, e din trailer asta! Acum realizez, asta e din trailer. Uite ink mașină. De ce coboară într-o linie de sus până jos? Unde se duce? Deci găsim maneta. The Bachelor Gang. Oh! Să-mi bag portofelul în buzunar din căhător. Să-mi cadă pe jos dacă nu-i bag în buzunar. Aoleu, m-am înroșit. M-am înnegrit de fapt, nu m-am înroșit. Boris, nu vezi curge cerneala din mine? Uite liftul. Vai, iubesc lift. Da, lift. Uite, ai jos lift. Unde mergem cu liftul? Haide, Boris, mergi mai rapid. Vai, cum te miști. Haide la... Ești așa de interesant, așa de diferit. Mamă! Nu mă fac să înroșesc aici, Alice. Oricum oare zici că ai uitat să-ți bagi machiaj pe o parte. Level 9. Just follow the screams. Date with an angel. O întâlnire cu un angel. Cu un îngeraș. Îngeraș. Mamă, cât de jos merg. Acum. There's a whole twisted world out here. La. I'm a potato. Și e Spider Girl. Spune-mi. Și la ce nivel sunt? Întrebătoare. Ar fi nivelul 9. Vai. Ok, știu ce trebuie să fac. Nu. Trebuie să aștept.
Câți Boris! Bă, armată de Boris! It took so many of them to make me so beautiful. Da, mi-a arătat câțiva. Anything less than perfect is left behind. Fața ta este mai puțin de perfect. Cred că trebuie să și-o ștergi. Trebuie să fac, m-a făcut să fac. Wow! Ai două identități. Ai identity crisis și naiba. Ești ok. Now we come to the Partea jumătate e ok, dar partea cealaltă e un pic ciudată. Știi, e un pic de tot. part to my heart's delight. The choices of the beautiful. Nu, cred că trebuie să dați naștere. Asta practic spune cum să te torturezi într-o sută de căi. Să te torturezi, să-ți rupi inima, să te electrocutezi. Crawl in you, trailing his tainted ink to my door. It could have touched me. It could have pulled me back. Do you know what it's like? Living in the dark puddles? It's a buzzing, screaming well of voices. Mamă. It's in your mind, swimming like fish in a bowl. First time I was born from its inky womb, I was a wiggling, pulsing, shapeless slug. Vai. The second time, well, it made me an angel. Da, te-a făcut un înger. Demon, Un înger care a căzut pe jos. I'm so close now. So almost perfect. Yes, I will spare you. For now. Better yet, Ei, I'll să let you mă send lasă. you leave this place. If you will do a few easy, weensy little favors Da, first. unde e Boris? Return to the lift, my little errand boy. Ok. Work to do. Hai să ne uităm la asta. Nu putem să ne uităm, dar după cum ascultăm, are niște suferință. Nu. Oh, mă, indestructibil. Asta chiar Boris a rămas la intrare acolo. Boris? Boris Navidad. Unde este Boris? Boris, am crezut că vii după mine. Bă, unde s-a dus? Uite la acolo, la lift. Da. My machines are hungry. Mașinările mele sunt... Ha, știi ce bine să simte când în loc să primești o armă, primești asta. Ceva poate intenționat să primești asta. Da. Și pe aia primesc armă. Nu? Speră. There are so few rules to our world now. So little trees. But there is one rule we all know and respect down here. Beware the ink demon. Stay out in the open for too long and he will find you. For if you see him, you better hide. If you don't, well, I enjoy it. Vai. Now, Deci trebuie să ne ascundem de domnul Bendy. Yes, Bendy, you heard me, I have to hide from you. Trebuie să mă ascund de tine, Bendy, editorul meu. Că da, este Bendy și un Bendy care îmi editează clipurile mai nou. Și unde trebuie să merg? În nivelul capa, știu toți. have you met him? The ink demon. They say he hears everything. Every creak of the floor. Every rustle of paper. I wouldn't run so fast if I were you. You never know what will draw him in. Mi-a s-a făcut frică din cauza femeii asta. Nu trebuie să alergăm, apoi atrage, zice ea. Aici, nu? Da. One down. Asta e ușor. This one's empty. Nu mai e ușor. Eu sper că Bendy să nu vină. Că mie mi-e frică de ea. Eu n-am salvat. Bine, mă, încoace. Trebuie să plec.
nothing in here. Vai, ce m-a speriat, am crezut că era cineva. Uite cine ține mâna. Ah, that should be plenty. Return them to me. And try not to die. Nu vrei să stăm aici, așteptăm aici. Așteptăm să vină lift aici. Problema e că Boris nu mă mai ajută deloc. El stă aici doar. Nu-mi dai seama. Danny said I had talent. So was a good life. Still, he was once a very handsome man. Aici nu cred că poate să vină Bendy. Cred. Așa? Have you seen them? The swollen ones. They're just stuffed full of extra thick ink. It makes me sick. And yet, it's the perfect thing for keeping myself together. If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly. Come back to my door. I have something that you'll need. Ce? Ce frumos! De fapt, nu! Încă nu prins karma, nu? Da. Cred că era... Da, așa nu... Mai am până prins karma. Dar ce nivel? Nivel 11. Consolă. Aia de cât îmi trebuie? 3 îmi trebuie. 3. Ăla e 1. Da, pe ăla e 1. Vai, ce-mi faci omul ăsta? Ia! A lăsat. Așa. M-am supărat pe tine. Aoleu. Aoleu. A dat norocul peste mine? Hai! Și pleacă liftul. Lift. Nu mă simt în siguranță fără lift. Vine aici liftul. Gata? Makes my skin crawl. But the task is done. Bring me back my equipment. Once upon a time, there was an angel. Hai că a început. Acum am mult timp, era un înjurat și era foarte frumoasă. She was perfect. Era perfectă, iubită de toată lumea toată. Hai că mergem așa. Foarte frumos. I'll make this simple. Look for valve pads. Turn the little wheels. Then bring me their power cores. Aoleu. Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind. De plan. Wow, ce armă de luptă am acum. Un level P. Un level P. Nivelul K. Another day, another dollar. Încă o zi, încă un dolar. Another day, another dollar. Așa că... Ce facem noi acum? Pot să mai joc, să continuăm de clipul. Am făcut niște progres. Vreau să mă ajute. Nivelul P. Îți dai seama că i-am cea mai bună armă. Păi. Nu! Voi, o armă asta chiar mișto. Am să te mint acum. Îmi place. Am luat una câte trebuie? 3 trebuie. Hai, avem puzzle. Gata? Super! Uite, aia e următoarea. Quite the efficient little errand boy, aren't you? Astea sunt scările. Dar unde duc scările astea? Vai, ce nu vine.
Time people knew my name. It's Alice Angel. So long ago. But those days can come back. Mom. Dreams come true, Susie. Suzy. Nu vedeți Suzy. Ah, este de pe castofonul ăla. You see those grinning demons? Let's remove them, shall we? I've got just the tool to make this even more enjoyable. Wow. Cât va pune? 15. Beware the Ink Demon. Ai grijă că Ink Demon. Hai că aș putea să mă zic că avem. Hai să mă dau un flexi. La nivelul capate să distrugem 15. Am auzit ceva. Vai! Cum a apărut? Mamă! Ok. L-ați și văzut? Cred că o să treacă pe lângă acum. Mamă, că se face tot așa întunecat, se face. Da, trece pe lângă. Ia uite-l. Cum faci zbiere? Uite cum se mișcă mâinile, cum face... What? Ce? Se întoarce? A dispărut. Ia uite unde e ultimul. Vă place unde e ultimul? Da, bro, da, cred că acum apar în comentarii. Cred că apar acum în comentarii 700.000 de mesaje. Sunt foarte cute. Ia. He hates it when I do that. I would hide if I were you. Da. Imediat. Uite ce mânuță mică are și are o mănușă. De ce nu are două mănușe? Mai bine. Dar ce mâină mică are. Cum e în cap degetele alea mănușă. Fix spre mine merge, ești nebun? Ce e asta? A plecat, trebuie să duci pe acolo. Și acum să-și face, patrulează așa la infinit. Mamă! Ia uite ce face! A, deodată! Ce slab e! Mi se văd coastele. Unde, mă, ce vrei? El pleacă, nu? Bendy, is he gonna go away? I hope so. S-a blocat. A, s-a blocat.
Hai că intră și el în perete acum. Pipipura. Bagă la fugit. Hai că vreau să ajung la lift mai rapid. Acum realizez că am o țintă foarte mare și rotundă. Du-mă la 9, că nu mai pot. Hai să plecăm de aici, Boris. Era să zic Balora. Deci, bă, câteva tot poră, stai cap. Stai și nu muncești, leneșule. Eu fac toată munca. Ia-te pe acolo. Boris, dacă te plâng că pleci, te mor. Să nu dă glume. Ia. Mhm. Mhm. Ce mi... Aoleu. Ce dă bace bine. Lag, necorect. Are un lag. Nu mai trebuie să fie în cont, da, uite. Hai, nu știu, frate. Dacă ești șmecher? Asta dă mult rău. Ce-a terminat? Îi place liniștea. Trebuie să mergem și mai adânc, jos, până la abis. Dar nu trebuie să-mi dai mie ceva. Te rog, dăm. Te rog, dăm. Dacă se dezintegrează, mă dau capul de pereți. Ce-am făcut greșit? Cred că am uitat să fac un lucru. Am dat capul de pereți acum. Bonk. Nu, îl bate pe Boris, că mi-a spus și trebuie să facă. Îl rup în două cu bătaia. Hai să vedem ce este jos acum. Mergem în abis. Abis e jos de tot, nu? Da. Este de suficient de drept. Stare 14 de tot. Ia, să vedem. Mergem, zicem. Mergem 3 etaje mai adânc, 4 etaje mai adânc. Vai, și abis. Nu glumă. Și-o trebuie să le iau inima, nu? Ce m-a auzit? Unde? Vai. Dacă aveam armă, puteam să-i dau eu acum căpățâne până rupeam în două. Dar nu s-a putut. Uite, știi că îi sare cernealul din asta. Iată câte cerneală. Mamă, fac shower, baie.
Da, cred că o să sfârșesc videoclipul aici, așa că sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Calmirain, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe, like la videoclipurile mele și la celorlalți. Eu o să fac cât de bun content pot eu. Poate mă apuc să fac și videoclipuri FNAF, toată seria, cine știe. Eu am fost Calmirain și ne auzim data viitoare. Ciao!